Sunt pregătit să alerg și 50 de ore, m-am antrenat pentru asta, am mai alergat 41 de ore anul acesta într-un backyard în Spania. Sper să fie o vreme bună pentru toată lumea. Acasă mă așteaptă 2 copii mici, deci sper să stau cât mai mult aici, că măcar e mai liniște. Probabil că de obicei, unii o să fie mai competitivi, unii mai puțin, unii o să aștepte o bere la sfârșit, unii o să câștige, dar până la urmă mă aștept să ne distrăm, să nu avem accidente, să ne bucurăm de vremea minunată din România și să vedem. Îmi place traseul ăsta în mod super specific, că nu e un oval, sunt niște puncte în care te întorci. Te întâlnești cu cei care sunt un pic în fața ta sau un pic în urma ta și ai ocazia să arăți un ok, să zici un bravo, să zâmbești. Asta e cel mai frumos lucru la cursa asta. Va fi o cursă foarte grea, având în vedere diferența de nivel și condițiile meteo. Adică va fi foarte cald, mă aștept să fie epuizant. Dar ne vom sprijini pentru că cred că asta este până la urmă ideea, să depășim bariera celor 41 de ore, barieră ridicată de Sorin foarte frumos. Și ar fi bine, suntem oameni care pot face treaba asta. Nu mi-e teamă de nimic, sunt foarte bine antrenată și încerc să mă autodepășesc din buclă în buclă și să fac cât mai multe ore posibile. El ne zice nouă că le ajutăm foarte mult când venim cu el. Am fost, cred că, prea relaxat. M-aș mai duce, da? Altă dată.